Salutare! 600 să ne uităm la cele mai bogate țări. Nu știu din astea, dar cum se cheamă? Că TikTok-ul din altă țară care nu e europeană. Și așa, da, nu pot să vorbesc mai tare să mă auziți, da. Ieri am fost la spital, mi-a pus perfuzie, am venit pe la 10 noaptea acasă. Trebuia să mă pună încă una, de ultima mică. Prima m-a luat 3 ore să termine, dar cealaltă că vreo 50 de minute, așa că m-am dormit și eu cam așa. Era 9 noaptea și de aia. Și am venit cu taxiul non-stop. Și na, hai să ne uităm. Și aplicații. Așa. Imediat vine și TikTok-ul. Uite aplicații America. Instagram, dar toate sunt în America. Coca-Cola, sus, mă. Da, America e imposibil. America. Mai mulți Statele Unite Americi. Nu să vedem. Și ne vedem. Ne vedem la următorul episod care trebuie să-l fac. Doamne iartă-mă. Hai, pa, pa.